Salutare, dragi spectatori. Acum, alături de Little Elliot și de Little J și de mine. da, el e la locul de spawn. Bine știu unde, că am mai jucat pe mapa asta. Da. Suntem pe survival. Da. Deci avem mundițe, multe arme, multe. Dar eu n-am nimic. O să-ți dau și eu. Unde e? Deci, Fierărie! Cunosc- Ai luat tu chestii? Ce ai găsit în fierărie? nu am găsit o sabie. De aia, wow! De iron. Da. Unde ești? Ah. Sunt aici. Mami, pot să fac o sabie. Da, fac și o pâine. Poate ne mai... Ai frumpat? Nu. Data trecută ai avut. Nu mai am. Pentru că s-a resetat. Mai ai și tu 3 lemni. De ce? Pentru că îmi fac un pat. 3 lemne? Da. A, am găsit. 3 lemne, doamne. 3 lemne, da. Gata, frate. Gata. Gata, mi-am făcut pat. Stai să-mi iau pe al meu de aici. Ăsta de aici e al meu. Enderman. Bă, mi l-ai luat? Dă-mi. Dă-mi patul înapoi. Că mi l-ai luat. Mai puțin. Că ăla e al tău. Nu uita, ăla din colț nu e. Ăla din colț e al tău. Da. Oh my god, un zombie. Oh my god. Bani să-l batem. Ăla să-l faci tu în Păi nu pot să are o rotă în flash. E, dar, bă, eu am curaj să cad. Serios? Nu te du încolo, nu te du încolo. Wow. Ai căzut. Eu pot să mă ridic. Nu, mă, un Enderman. Vino, vino. Enderman! Vreau să nu. Hai să ridică cu el. Unde? Unde este Endermanul? Uite, vine. Din groapa aia. Vine. Au, Mă mor! ai murit? Da. Frate, Unde îmi sunt itemele? Mi le-ai luat tu? nu te l-ai luat Enderman. Unde? Cât, ce aveai? Aveam o sabie De ce? de piatră, adică de lemn. Aia, și 2 târnecoare. Și niciun târnăcop și o lopată. Crafting sabia. Târnăcop, de ce? Aveam și mâncare. O lopată, lopată n-am. Uite, de aici aveam. Poftim. Vine Enderman. Să-l batem. Da, hai să-l batem. Ți-am găsit eu lopata și culul. Am găsit două puni. Haide după mine că ți-am găsit lopata. aici? Ia lopata. Vezi că eu aveam lopată de piatră. Pe de piatră, da. Bine. Am găsit ceva. Ai găsit un Uite ce? un crafting table. Un crafting table, eu l-am pus. Dar că am pus și un pat aici. Da, am pus. Se vede. Am avut un pat aici. Hai să-ți dau lopata. Stai un pic. Ți-am pus-o jos.
Și ce mai aveai? Parcă niște bucăți de... Mă! Lopata e aici. Arunc-o jos că mă arunc după. Îți dau cu ea în cap. Arunc-o jos. Am dat cu ea jos. Lopată! Unde ești? Vin și eu. Unde e? Eria, n-ai bă de lopată. Te ascunsești și ea. Calul. Unde ești? Unde ești? Hello. Serios? Un cal și un mânz. Să nemiloși o morca. Criminalul. Am găsit o sabie de lemn. Unde? Am găsit-o pe a mea. Săracul mă-s criminali. Umor bătine dacă murim în zi. Hai să ne bătem. Da. Ale moare. Am găsit lavă. Da, am văzut-o și eu. Mergem pe munte. Nu știu, hai. Vedem, poate se vede ceva bun de acolo. Da, mai întâi hai să ne luăm paturile. Hai. Ne despărțim de satul ăsta? Da, haide. Hai. Da, avem prea multe ele și le băgăm și la mine și la tine, auzi? Nu mai știu unde e asta. Sunt cesturile pe ei. Uite-o. Ești Bă, nebun? mai găsat. Am luat patul? Face cesturile. Da, bălcesc. Aici este din ele. Pot să-l sparg eu. Haide. Am inventarul fur. A fost mă cu buton. Lasă că e bun. La unde spade? O mai vedeți. Stai un pic. Eu nu l-am plin. Inventar. Mie mi se face un bug. Luăm și ușa. Lasă-o două, nu văd două. Lasă, să prind. Să fugă de zombi. Da. Bine! Nu, ce era să mă, deci dacă nu era pământul acolo. Eu am pus toate ăștia în casă. Bravo. Au. Au. Mai am o viață. Serios? Da. Mă duc la pescuit. Pescuitul vieții. Am o unică. Frate, hai pe munte ăla. Lasă pescuitul și pescuitul, da? Poate găsim zăpadă și prindem acolo ceva unde facem o gaură acolo. Nu trebuie nouă, așa. Ce-ai făcut? M-am lovit. A murit. Hai că-ți păzesc eu aici. Oricum, o să intru și prin ele, că nu pot să duc. Știu că nu poți. Că ai inventarul plin. Am putut să iau niște piele. Da. Aveam și o piele. Dar că știu și eu pe unde era. M-am lovit, am sărit pe munte. Harara! Pe undeva pe aici ești? Mă vezi? Am dat de ăla. Vezi că ți-am luat papuții. Băi! Unde e? Unde?
uite de acum. Ia pe unde ești? Uite, satul aici. Deci, hai să mergem la sat. Mi se pare că știu pe unde ești. A, da, pe aici ești. Ți se vede... Da, nu. Nu se vede ce. Nimic. Nu mergi. Nu. Vină spre sat. Nu știu se vede numele, tu ești în sat. Nu, sunt pe lângă sat. Pe lângă gropile alea mari. Pe aici? Tu ești în sat. Uite-ți vă numele. Da, și eu. De aici. Hai să-mi iau... Vină după mine. Dar stai un pic. Da, vină aici. Hai după mine. Unde ești? Uite aici. Hai. Hai să traversăm malul. Au. După mergi tu. Și uite ce ai tământ. Stai să-ți dau o sabie. De care sabie? Să-ți plec din greșeală. De lemn. Butonul ăla l-am pus. Pentru? Ca să-ți o buți. Topor! Bă, uite sabia aici. Unde? Tu. A, Hai, după mine. A, nu mai pot să alerg. Stai că îmi trebuie ceva de mâncare. E mâncare. ia. Uite niște pâine. Stai că am luat eu niște pâine. Eu am 10 curcani. 10 de porc. 10 de aia, pui de aia. Oh my god, se face noapte. Ține spatul în mână. Stai un pic. E face noapte. Vedeți cum e? Vedeți cum... Stinge filmul. Cam atât cu acest episod, oameni buni. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!